Bine ați venit la Trinity Broadcasting Church Global. Azi avem un invitat special, domnul Petru Amorei, și împreună cu domnul Petru am vrut să discutăm pe o temă serioasă, cum Dumnezeu lucrează prin emisiuni în plan global. Bine ați venit, domnul Petru! Este o bucurie și o onoare să slujesc oricând, oriunde am oportunitatea să mă laud cu Iisus Hristos, Cel care m-a mântuit și m-a scos din întuneric și m-a dus la lumină. Domnul Petru, tot ceea ce facem pentru Dumnezeu are un efect special asupra vieții noastre de zi cu zi. Deci, cum v-a schimbat viața personală programa RTN Chicago? Personal, când m-am întâlnit cu Dumnezeu și am fost recuperat, așa cum am spus, din păcat, am avut această pasiune și dorință fierbinte în suflet să spun și altora despre bucuria pe care eu o experimentez. Și de atunci până acum, datorită faptului că Dumnezeu a fost prezent și este prezent cu noi, așa cum a promis, permanent, m-a ajutat să stau smerit, m-a ajutat să văd că, practic, eu, fără El, nu am niciun fel de energie, putere sau semnificație și mi-a dat această confidență ca să depind de El orice s-ar întâmpla. Am intrat în această misiune RTN Chicago fără experiență, fără buget, doar cu o chemare clară. Dumnezeu clar mi-a spus, mi-a deschis o ușă și m-a chemat în această slujire și m-a transformat complet, pentru că de-a lungul timpului am văzut puterea și providența lui Dumnezeu în mod practic. Nu a fost doar o teologie, nu o teorie, am trăit-o pe pielea mea și, așa cum am spus, m-a ajutat să mă maturizez, să cresc spiritual, slujind pe alții. Amin. Ce v-a motivat să începeți emisiunea Față în Față? O denumire foarte interesantă. Da, aș vrea aici să mă folosesc puțin și să ne inspirăm puțin și din Biblie, pentru că, într-adevăr, acest titlu, Față în Față, m-a adus pe mine personal în fața tronului de har al lui Dumnezeu și mi-a pus întrebarea sinceră. Sunt eu, într-adevăr, gata să stau față în față cu Creatorul Universului doar pentru că m-a mântuit, m-a scos din întuneric, m-a adus la lumină, am eu o trăire, am eu o umblare cu Dumnezeu de care să nu mă rușinez oricând voi sta față în față cu El. Și mi-au venit ca și inspirație în gând aceste cuvinte din Matei 7, versetul 21. Și am să citesc din Biblie pentru că eu cred că Biblia, cuvântul lui Dumnezeu, ne poate clarifica lucrurile cel mai bine și dorința mea sinceră este de a-L mărturisi pe Iisus și planul lui de mântuire în așa fel încât creștinii de orice confesiune să crească spiritual, să fie gata oricând să stea față în față cu Creatorul. La Matei 7, versetul 21 scrie așa: Nu oricine îmi zice, Doamne, Doamne, va intra în împărăția cerurilor, ci cel ce face voia Tatălui meu care este în ceruri. Mulți îl vor zice în ziua aceea, Doamne, Doamne, n-am prorocit noi în numele Tău, n-am scos noi draci în numele Tău și n-am făcut noi multe minuni în numele Tău? Atunci le voi spune curat: niciodată nu v-am cunoscut. Depărtați-vă de la mine, voi toți care ați lucrat fără de legea. Este o imagine, este o ilustrație care m-a cutremurat. N-am vrut și nu vreau, tu, eu sau oricine altcineva vizionează acest program vreodată și toți vom sta față în fața lui Dumnezeu, să ajungem la înțelegerea asta că noi facem ceva deosebit special pentru Dumnezeu și de fapt să existe o motivație ascunsă, să fie niște interese personale
sau știu ce alte motivații pe care Dumnezeu nu le onorează și nu le ia în calcul. Asta m-a făcut pe mine să mă dedic și să îi încurajez pe creștini și pe cei care încă nu s-au născut din nou să își ia în serios relația personală cu Dumnezeu. Toți avem religii, confesiuni și ne lăudăm cu ele cât de vechi suntem și cât de deștepți și cât de buni teologi suntem, dar când vom sta față în față cu Creatorul, atunci nu mai contează nici diplomele, nici școlile, nici banii, absolut nimic, decât inima curată. Și asta pe mine m-a motivat și astăzi îmi dă pasiune, îmi dă energie să proclam vestea bună a Evangheliei și să-i provoc și pe credincioși în special să-și ia în serios relația personală cu Dumnezeu. Ăsta e motivul pentru care m-am implicat în lucrarea asta. Da, este foarte fascinant, într-adevăr, ca să avem o inimă curată prin ceea ce facem, că Dumnezeu lucrează prin oameni creștini. Și prin ce dificultăți ați întâmpinat la începerea acestui program? Desigur, de fiecare dată când te pui în slujba lui Dumnezeu, ai să descoperi că apare opoziția, apare descurajarea, apare dezamăgirile, apar diversiunile. Vor fi lupte continue și pentru mine cei 3D, am să-i numesc, descurajarea, diversiunea și dezamăgirile, au fost și sunt încă o luptă pe care o port constant. Oameni de bine, oameni care la început când au auzit că am intrat în această lucrare, chiar oameni aproape de mine, au chestionat motivația mea. Pentru ce mă implic eu în televiziune? Televiziunea, când noi am început creștină, pentru români nu exista. Poate că erau anumite încercări, înregistrări video, așa, spontane, dar nu era ceva organizat. În anul 1994, când noi am început, nu exista televiziune creștină organizată. Și erau tot felul de întrebări. Dacă e eficientă, dacă e voia lui Dumnezeu, dacă sunt resurse, dacă există experiență, dacă vor mai merge oamenii la biserică, pentru că au fost păstori care zic, tu vrei să faci biserică virtuală. Asta a fost una din problemele cu care m-am confruntat, că m-a întrebat ce dificultăți am întâmpinat. Oameni de bine, pastori, m-au certat, chiar de la început, și mi-au spus, noi nu vrem să ne asociem cu tine pentru că tu vrei să faci biserică virtuală, biserică prin televiziune. Ceea ce n-am avut în gând. Eu am vrut, sincer, să-i îndrum pe oameni spre Dumnezeu și să-i trimit la biserică după ce ei vor să înceapă o relație cu Dumnezeu. Acolo ei se pot dezvolta și crește spiritual. Eu nu cred. Și le-am spus atunci așa, cred că e inspirat de Duhul Sfânt. Televiziunea niciodată nu va putea înlocui biserica. Dar nici biserica nu va putea fi vreodată televiziunea. Wow. Asta e foarte important ce am spus acum, pentru că sunt unele biserici care își uită rolul și scopul pe care îl au și primit de la Domnul Iisus Hristos și vor să facă altceva. E bine că există și această tehnologie și este folosită. Eu am încurajat întotdeauna să folosim toate mijloacele posibile pentru a proclama Evanghelia. Dar să nu ne împiedicăm unii pe alții, să ne complementăm unii pe alții. Precum eu vreau să te încurajez cu ocazia asta pe tine. Știu că vei fi descurajat, poate că deja ai fost. Știu că vei avea resurse limitate. Poate deja te confrunți cu asta, că echipamentele costă, transmisiile costă. Nu știu cum e la tine, dar la noi sunt cheltuieli. Noi avem un studio de producție aici, avem nevoie de oameni, trebuie să-i plătim. Noi, deși facem voluntar, noi cei care știu eu personal, dar ceilalți trebuie plătiți. Și toate astea trebuie găsite resurse pentru a acoperi toate costurile. Luminile costă. Avem aici lumini. Eu am privit una din emisiuni și unul din invitații dumneavoastră a motivat telespectatori să facă donații, da, pentru program, ca să
fie mai eficientă, să fie mai cu un efect mai mare, adică de atâta și noi vom contribui, programul TBSG de asemenea va contribui în donații pentru programa Față în Față, pentru slava lui Dumnezeu. Dumnezeu să vă binecuvânteze, un lucru care, așa cum am spus de la început, l-am învățat și îl experimentez, este dependența de Dumnezeu. Noi nu facem reclamă, noi nu avem campanii prin televiziune agresive de a solicita fonduri, dar Dumnezeu, 29 de ani, a purtat de grijă într-un mod supranatural. Am avut un prieten care, și am și acum un prieten care, practic cu el am început televiziunea, a încercat pentru o vreme Hollywoodul și a mers acolo să facă filme. Și a făcut filme în Hollywood, a avut ceva succes, dar nu în domeniul creștin, din păcate a mers în domeniul Hollywoodului. Și la un moment dat m-a întrebat dacă o să-i dau un interviu. Și i-am dat. Și una din întrebările a fost: cine este în spatele tău? Cum ai rezistat? Cum ai reușit să faci față? Și i-a spus un lucru simplu: am același sponsor de atunci și până acum. El mirat fiind, că dacă îi spun despre cine știe ce om bogat. Și a spus: sponsorul meu principal este Dumnezeu. El este cel care ne dă resursele necesare la momentul potrivit. Chiar dacă am fost și dezamăgit, am fost și descurajat, nu pot să vă spun de câte ori n-am fost în situația în care am spus: Doamne, nu mai pot. Până aici. Am făcut tot ce am știut, tot ce am putut. Nu mai am energie, nu mai am nici resurse financiare, nici resurse emoționale, nici resurse spirituale să mai continui. Pentru că, la un moment dat, ajungi într-o situație de oboseală și de aproape sufocare. Și o luptă spirituală. Și eu sunt om și noi toți suntem oameni și le trăim, le experimentăm. Dezamăgirile, diversiunea și descurajările ne afectează. Și asta a fost și pentru mine o bătălie și este și asta. Domnul Petru, pe baza experienței dumneavoastră, ce trebuie să știe o persoană care vrea să înceapă propriul program creștin? Online sau offline, n-are importanță. În primul rând, cred că este extrem de important să fie chemat de Dumnezeu. Să aibă o certitudine că lucrarea la care se angajează este motivată, inițiată de Dumnezeu. Și Dumnezeu te cheamă în acea lucrare în mod clar și direct. Îți dau un exemplu. Eu, când am primit această oportunitate să mă implic în acest program de televiziune, n-aveam experiență absolut deloc în domeniu, n-aveam buget și aveam multe întrebări. Așa cum am menționat, băiatul ăsta cu care am început televiziunea, el avea experiență, terminase facultatea de film și cinematografie la o instituție, la o universitate de prestigiu, Columbia University, avea experiență, dar eu nu aveam.
și eram total dependent de el. Și Dumnezeu mi-a deschis această oportunitate ca să am acces la un spațiu de emisie de jumătate de oră pe un canal secular, aici în orașul Chicago. Și când am văzut această oportunitate și când l-am văzut și pe el entuziast după ce am mărturisit întoarcerea mea la Dumnezeu și cât eu sunt de dornic să fac ceva pentru Dumnezeu, el a zis, hai să facem o emisiune creștină la televizor. Eu am rămas surprins de ideea asta și am zis, uite care e treaba. Înainte să facem orice, deși eu cu luni înainte, săptămâni înainte, mă rugam, Doamne, ce vrei să fac? M-am botezat, m-am întors, m-ai scos, mi-ai arătat iubirea și dragostea ta. Ce vrei să fac? Și până atunci, în acel moment, n-am știut. Când am avut această ocazie, i-a spus așa, la prietenul meu, Luciano, uite care e treaba. Eu vreau să mă asigur că nu fac ceva pripit și din propria mea inițiativă și din motive nefondate. Că știi cum e, televiziunea este un domeniu în care poți să cazi ușor, să aluneci spre mândrie, știu eu ce alte, spre lăcomie, că poți să faci și bani. Cu televiziunea poți să faci bani, dacă asta îți propui. Există această posibilitate. Și atunci am zis așa, uite, timp de o săptămână, eu vreau să mă rog și în fiecare dimineață, la ora 6, eu cel puțin o oră, voi sta de vorbă cu Dumnezeu și El va trebui să-mi comunice mie clar că El asta vrea de la mine. Dacă nu primesc undă verde, așa am spus, eu nu merg înainte. 3 zile mai târziu, citind din Biblie, din Scriptură, am fost iluminat prin cuvânt, prin Scriptură, că este voia lui Dumnezeu, că El va fi cu noi și El ne va purta de grijă și ne va da toate resursele necesare dacă ne punem nădejdea în El. Amin. L-am sunat și am spus, mergem înainte. Eu am rămas foarte surprins, pentru că el nu era atunci un creștin născut din nou. Mai târziu, slavă Domnului, și el a acceptat jertfa Domnului Iisus Hristos și a predat viața în mâna lui, dar atunci nu era și era surprins de asta. Deci, ca să nu o lungesc, aș putea să merg mai departe, trebuie să fii sigur că este voia lui Dumnezeu, dacă vrei să te implici într-o emisiune de televiziune creștină. Dacă vrei să te implici într-o emisiune de divertisment, asta e altceva. Aici vorbim despre emisiuni creștine care au ca scop proclamarea Evangheliei și mesajul Domnului Iisus Hristos pentru recuperarea oamenilor. Asta e primul lucru. Apoi, trebuie să se identifice pe sine, sincer. Care e motivația principală? O faci să te etalezi, o faci să te îmbogățești? Care este motivația sinceră? Trebuie să stai de vorbă, primul rând stai de vorbă cu Dumnezeu, apoi stai de vorbă cu tine însuți. Să fii cinstit cu sine însuși, da? Corect. Stai de vorbă cu tine. Măi, Dumnezeu îmi deschide oportunitatea asta să mă implic. Care e motivația? Ce mă face pe mine să fac asta? Pentru că este un sacrificiu până la urmă. Sacrificiu de timp, sacrificiu de bani. Unii dintre noi trebuie să muncească în alte locuri, să producă bani și din banii ăia să plătească cheltuielile necesare să realizeze acel program. Care este motivația? Este foarte, foarte important. Noi trebuie să avem ca erou principal pe Domnul Iisus Hristos. În tot ce facem noi, El trebuie să primească onoarea acestea și gloria, fie că e vorba de emisiunea față în față, fie că e vorba de orice altă emisiune. Dacă Iisus Hristos nu este onorat și este prezentatorul sau invitatul mai elevat decât Iisus, acolo e o problemă. Trebuie să fim foarte atenți ca să-i atragem pe oameni, să-i îndrumăm pe oameni spre Domnul Iisus. El este eroul principal. Deci astea sunt cele 3 sugestii pe care le am. Vorbește cu Iisus, verifică-te pe sine însuți și fă-L pe Iisus Hristos eroul principal. Da, mulțumesc, domnul Petru, pentru aceste sfaturi principale. Cum am spus înainte, dumneavoastră ați fost inspirația pentru mine, una din inspirații. Deci prima, eu am avut o întâlnire cu Domnul Iisus Hristos în plan personal, pentru că am trăit în familia creștină, dar a fost religios și după ce am avut o întâlnire cu Hristos, am avut această dorință tot să înceapă această programă și bazându-se pe programele dumneavoastră care mă uitam, dumneavoastră sunteți una din acele motivații pentru mine și vă sunt foarte recunoscător pentru asta. Puteți împărtăși câteva exemple despre cum Dumnezeu a lucrat
incredibil prin programul dumneavoastră în viața telespectatorilor voștri, pentru că tot ceea ce facem noi trebuie să avem adică results, da? Spirituale, adică cum Dumnezeu i-a lucrat. Da, deci îți dai seama că pe parcursul anilor au fost foarte, foarte multe experiențe frumoase, dar am să menționez două mai recente care și pe mine m-au surprins. Una dintre ele este o mărturie care s-a făcut în apa botezului de o persoană din România când a fost întrebată ce te-a determinat să te botezi. Și în mărturia respectivă a menționat că, deși fiind o persoană religioasă de foarte mulți ani, frecventând biserica, ascultând la nenumărate programe online creștine, până când a ajuns să urmărească emisiunile noastre față în față, nu a înțeles clar planul de mântuire al Domnului Iisus Hristos. Și atunci, când a realizat, pentru că aici vreau să subliniez faptul că nu e omul, nu e misiunea, e Duhul Sfânt, care i-a deschis ochii acestei persoane să înțeleagă oferta pe care Iisus Hristos a făcut-o pentru mântuirea ei personală. Atunci această femeie s-a hotărât că îl va urma pe Iisus și a predat viața în mâna lui și s-a botezat. Și pentru mine, cel mai mare miracol și cea mai mare bucurie este când aud că oamenii, prin emisiunile noastre, se apropie de Dumnezeu sau mai mult, se întorc la Dumnezeu și trăiesc o viață deplină, în abundență, cu Dumnezeu. Ăsta e unul din exemplele recente. Un alt exemplu care și pentru mine a fost surprinzător, uneori, foarte rar, avem această inspirație de moment să ne rugăm la finalul emisiunii. Și într-o emisiune în care eram cu pastorul Bunii Cocar, poate că dacă ar urmări emisiunile știți despre cine vorbesc, am avut inspirația de moment. Noi nu practicăm asta, nu vrem să, cum am spus, nu vrem să facem spectacol din emisiunile noastre, dar vorbeam despre vindecările divine în emisiunea respectivă și la final am zis, dacă tot vorbim despre vindecările divine, probabil că printre telespectatorii noștri sunt oameni bolnavi care au nevoie de atingerea lui Dumnezeu. Noi credem că Dumnezeu poate să se atingă de oameni oricând, oriunde și nu ține cont de spațiu sau de timp. Și aș vrea la finalul emisiunii, dacă cineva are nevoie de rugăciune specială, să se roage împreună cu noi. Și ne-am rugat, ca să nu lungesc, ca să primim telefon de la o persoană din California, din America, care ne-a mărturisit că în momentul când s-a rugat, avea niște dureri teribile în timp ce urmărea emisiunea și de o perioadă de timp se confrunta cu ceva probleme la abdomen. În momentul când s-a rugat cu noi, dintr-o dată, o pace, o liniște s-a așezat peste trupul ei și a luat toată durerea. Pentru mine, și asta este o încurajare foarte mare, pentru că, din nou, subliniez, nu noi, Duhul Sfânt, prin aceste mijloace tehnice, a ajuns în casa acelei persoane și pe cea din România a mântuit-o și pe cea din California a vindecat-o. I-a dat vindecare. Deci, pentru mine, asemenea experiență validează lucrarea pe care o facem și mulțumim lui Dumnezeu pentru că a găsit de bine să se folosească niște oameni ca noi și să-și împlinească lucrarea pentru a-i binecuvânta pe cei care urmăresc emisiunile noastre. Da, domnul Petru, noi avem încă câteva minute și am vrut să întreb încă o întrebare. Care sunt obiectivele și perspectivele pentru fața în față în viitorul apropiat? Da, am început un serial, Minunile Domnului, experiențe supranaturale. Chiar săptămâna asta vom difuza primul episod, modul în care Dumnezeu, în mod supranatural, fie a vindecat, recuperat sau eliberat anumite persoane de sub anumite patini și am început aceste serialuri și am înregistrat și am și difuzat câteva, dar în mod mai organizat vom începe un serial de emisiuni pe care l-am intitulat Minunile Domnului. Modul în care Dumnezeu, în mod supranatural, a transformat și a ajutat oamenii care au trecut prin crize
pe care nimeni nu mai putea să le rezolve. Da, am fost foarte curios să întreb cu o întrebare. Cum își răspândește față în față ministerul offline, adică sau în afara studiului TV? Da, deci avem câteva acțiuni în afara studioului, dar vreau să precizez un aspect care mi se pare foarte interesant. După ce am făcut o înregistrare față în față în studio, am avut așa un gând, ca și o voce la nivel de suflet, care mi-a șoptit așa: e timpul să ieși din ecran și să slujești printre oameni. Și atunci am început un grup mic de bărbați cu care ne întâlnim o dată pe lună și încercăm să fim o binecuvântare pentru ei. Scopul întâlnirilor noastre este maturizarea, vrem să dezvoltăm relații între noi serioase, sănătoase, biblice, ca să devenim tați mai buni, soți mai buni și bărbați și slujitori mult mai puternici și cu autoritate specială în aceste zile în care, cu toții știm, bărbații nu sunt luați în seamă, nu sunt suficient de îndrăzneți. Da, de păcate. Da. Pentru acei care ne privesc acum, pentru dragi telespectatori ai noștri, dacă cineva este un pastor sau Christian supervisor și vrea să știe mai mult cum să slujească mai bine, mai eficient, puteți dumneavoastră să vă adresați la domnul Petru Amorei, care este Area Director la Man in the Mirror. Detaliile le voi pune în comentariu sub video și domnul Petru, dacă puteți să vă rugați pentru noi, pentru telespectatorii noștri, ca această programă să fie o binecuvântare pentru cei care vor să înceapă programa lor personală și Domnul să binecuvânteze față în față RTN Chicago. Da, vrei să acum să ne rugăm? Da, desigur. Tatăl nostru care ești în cer, în numele Tău și pentru slava Ta, astăzi ne-am întâlnit să vorbim despre minunile Tale, despre lucrările Tale și despre modul în care Tu ridici oameni care se lasă folosiți de Tine. Te rog să binecuvânți pe Andrei și lucrarea pe care o face. Mă rog, Doamne, ca Tu să-i dai o viziune nouă, să-i dai o ungere specială și fiecare program pe care realizează să atingă inima celor care îl privesc. Privește Tu, Doamne, spre lucrările care se fac prin domeniul mass media și, mă rog, pentru toți, pentru toate televiziunile creștine, de oriunde din lume, românești în special, să le dai Tu resursele necesare, să le dai Tu, Doamne, viziunea necesară și să ne ajuți să împlinim voia Ta în aceste zile tulburi în care există atâta otravă pe rețelele de socializare, prin televiziunile seculare, imagini și emisiuni care produc panică. Noi vrem să fim o alternativă și să aducem pace în loc de panică în casele și în inimile românilor de pretutindeni. Te binecuvântăm și îți mulțumim, Doamne, pentru că suntem împreună lucrători cu Tine. Ție vrem să-ți aducem toată gloria, cinstea și slava în veci. Amin. Amin.